Golurile formației suceveni au fost marcate în repriza a doua de Săvoaia, Nechitoaia și Prisacă. Într-un alt meci al etapei a șasea, Șomuzul Preotești a trecut pe teren propriu cu scorul de 7-1 de Viitorul Verești. Reușitele vicecampioanei antitră au fost semnate de Cătălin Vasiliu, Adrian Ungureanu, Irimia și Esimiraș. Podiumul campionatului județean este completat de progresul Frătăuții Vechi, învingătoare la Liteni, scor 2-1, prin golurile lui Pandelea și a Catrinei. Bradul Putna a bifat a cincea victorie stagională. Trupa condusă de Ciprian Crețan s-a impus acasă cu scorul de 6-1 în fața Avântului Volovăț. Pentru putneni au înscris Tomescu, Martinescu, Țugui, Juravle, Cornea și Teleagă. Singura remiză a etapei a fost consemnată la Udești. Gazdele de la Silva au obținut un punct în ultimele minute în fața celor de la Bucovina 2 Milișăuți, scor 2-2.